cum era Sorin Cârțu ca adversar. Iată-l în imagine. Sorin Cârțu făcea parte și el din jucătorii acei jucători foarte tehnici pe care i-a avut Craiova și pe care i-a avut chiar România. Uh-huh. Un jucător inteligent, un jucător care știa cam tot ce se întâmplă în jurul lui, adică avea, cum să zic eu, o inteligență a jocului foarte bună, un jucător care juca mult pentru el, dar juca și pentru ceilalți din jurul lui. Uh-huh. Era un pasator foarte bun, un om care gândea jocul și pasele lui erau câteodată decisive pentru jocul respectiv. Un băiat cu personalitate, cu calități bune, agreabil, prietenos, în teren, bine, avea o anumită răutate, dar fără să depășească, eu știu, limitele normale ale jocului.